4 septembrie, Ioan 18, de la 12 la 27. Ceata ostașilor, capitanul lor și aprozii iudeilor au prins deci pe Iisus și l-au legat. L-au dus întâi la Ana, căci el era socrul lui Caiafa, care era mare preot în anul acela. Și Caiafa era cel ce dăduse iudeilor sfatul acesta. Este de folos să moară un singur om pentru norod. Simon Petru mergea după Iisus, tot așa a făcut și un alt ucenic. Ucenicul acesta era cunoscut de marele preot și a intrat cu Iisus în curtea marelui preot. Petru însă a rămas afară la ușă. Celălalt ucenic care era cunoscut marelui preot a ieșit afară, a vorbit cu portărița și a băgat pe Petru înăuntru. Atunci slujnica portărița a zis lui Petru: "Nu cumva și tu ești unul din ucenicii omului acestuia?" "Nu sunt," a răspuns el. Robii și aprozii care erau acolo făcuseră un foc de cărbun, căci era frig și se încălzeau. Petru stătea și el cu ei și se încălzea. Marele preot a întrebat pe Iisus despre ucenicii lui și despre învățătura lui. Iisus i-a răspuns: "Eu am vorbit lumii pe față. Totdeauna am învățat pe norod în sinagogă și în templu, unde se adună toți iudeii, și n-am spus nimic în ascuns. Pentru ce mă întreb pe mine? Întreabă pe cei ce m-au auzit despre ce le-am vorbit. Iată, aceia știu ce am spus." La auzul acestor cuvinte, unul din aprozii care stăteau acolo a dat o palmă lui Iisus și a zis: "Așa a răspuns marelui preot." Iisus i-a răspuns: "Dacă am vorbit rău, arată ce am spus rău, dar dacă am vorbit bine, de ce mă bați?" Ana l-a trimis legat la marele preot Caiafa. Simon Petru stătea acolo și se încălzea. Ei au zis: "Nu cumva ești și tu unul din ucenicii lui?" El s-a lepădat și a zis: "Nu sunt." Unul din robii marelui preot, rudă cu acela căruia îi tăiase Petru urechea, a zis: "Nu te-am văzut eu cu el în grădină?" Petru iar s-a lepădat și îndată a cântat cocoșul. Petru tăgăduiește pe Domnul său. Acum acel luptător istesc cu sabia îl tăgăduiește pe Domnul. Cum s-a întâmplat? Cum a fost posibil așa ceva? Dacă îl privim pe Petru, atunci totul este normal, dar să nu îl judecăm, căci în caz că procedăm ca el, atunci nici noi nu ajungem altundeva. Să vedem dar ce a trebuit să se schimbe la Petru și din greșelile lui să tragem învățăminte. Precis Petru a fost sincer când a promis Domnului său: "Vreau să-mi dau viața pentru tine." Dar el a uitat că această râvnă a fost firească și orice râvnă firească duce totdeauna la dezamăgire. Duhul Domnului să ne o descopere și nouă. Cât de mare a fost entuziasmul lui, așa de mare este acum eșecul omenesc. Apoi Petru a adoptat o atitudine greșită. El a stat cu dușmanii lui Iisus și s-a încălzit, pe când Domnul său a stat în frig, în singurătate și în judecată. Ucenicii Domnului trebuie să fie acolo unde este Iisus, indiferent dacă El este admirat și acceptat de oameni sau îl prigonesc. Cine stă cu dușmanii Domnului Iisus și se încălzește acolo, trăind în siguranță, așa în curând îl va tăgădui. Azi mulți cred că trebuie să stea în instituții nebiblice ca să-L propovăduiască acolo pe Iisus. Este o concluzie greșită și înșelătoare. Nu poți în rândul dușmanilor să lupți împotriva dușmanilor. Trebuie să te declari deschis pentru Iisus. Atunci locul tău nu mai este acolo unde crezi că ai siguranță la focul dușmanilor, ci la El. De-abia atunci oamenii vor recunoaște unde și cui aparții și numai atunci Dumnezeu se poate, într-adevăr, să se declare de partea ta. Locul unde este Iisus, chiar aparent periculos, este cel mai sigur loc, dar locul la focul dușmanilor care arată așa de sigur este foarte periculos, fiindcă acolo ești fără apărarea lui Dumnezeu și stai doar pe picioarele tale. Și în acest caz îl vei tăgădui pe Iisus. Și în final, Petru a trebuit să învețe lecția sa. Priceperea sa, râvna firească și siguranța în el însuși din noaptea aceea au fost fragile și s-au spart. S-a deschis calea ca Iisus să poată lucra de acum în el, fiindcă inima lui îi aparținea lui Iisus. Dumnezeu a vegheat asupra lui
și în acest ceas întunecos din viața sa a devenit ora unui început nou. Acum Domnul a putut clădi lucrarea sa pe ruinele eului.